Cel mai așteptat moment pentru noi, bine ați revenit la podcastul nostru, un invitat pe care eu, sincer, îl așteptam de mult și îmi face tare plăcere să-l am astăzi aici, Adrian Elicopter de luptă. Salut, sănătate la toată lumea, mulțumesc pentru invitație și bine v-am găsit aici în locație. Și abia aștept să gust într-un burger și eu. Abia aștept. Abia aștepți? Da. Deci sperăm că ai pofta la tine. Avem 4 tipuri de burger ce te așteaptă la degustarea astăzi. Vedem ce alegi tu acolo și ce spui despre noi. Da, păi n-ai văzut, eu am intrat aici, am dat repede, așa, salut, m-am dus direct la meniu aici să văd ce aveți. Și mi se pare foarte frumos că arată în primul rând burgerii bine și sunt și la un preț super ok. Adică dacă te duci la București nu scapi fără 70 de lei. Un burger aici cât e? E o 25, 30, 38 și cartofii cât? 6 lei? Puțin de tot, nu? Da, chiar deci e- toate chiar e sunt foarte accesibile ok. pentru toată lumea. Da. Noi suntem în provincie, am început de la început, Urziceni, Slobozia, acum Constanța. Adrian a venit tocmai la Constanța pentru noi. Tocmai la Constanța. Păi am făcut Păi dacă are 3 elicopterul cu ore. el. Am făcut 3 ore până aici, nu e nicio problemă. A aterizat exact unde trebuie. Hai să vedem ce vorbim astăzi. Hai. Adrian, sunt tare bucuroasă că ai venit astăzi la noi. În primul rând, bucuria vine pentru că te cunosc atât de mult din mediul online și eram curioasă cum ești tu în realitate. Păi eu cred că sunt la fel, nu? Eu așa zic, așa îmi tot ce pare. vezi în videoclipurile alea de pe internet, cred că e și realitatea până la urmă. Este realitatea, Dar spre mie mi-e bucuria rușine. noastră. Da, dar mie mi-e rușine de obicei, adică pe internet pare că n-am nicio rușine, că fac toate lucrurile alea, că așa, dar nu. În viața reală îmi este foarte rușine. Dacă erați mai mult de 5 oameni aici, gata, nu se mai Aoleu, făcea ce să zic, niciun mă podcast. regăsesc, așa pățești. Și uite cum că vă spun eu din culise, dacă n-a zis din prima, a fost un pic rușine, așa eram și eu. Deci dacă fac un videoclip sau ceva cu cineva, mai dă o dată, mai dă o dată, mai dă o dată. Primele 4-5 dăți, după aia nu mai curge. Vorbesc 2-3 ore. Acolo. Da. Da. Dar oricum sunt norocoasă astăzi cu tine, o să-mi treacă treaba asta cu rușinea, sunt sigură. Și o să încep așa prin a te întreba, te bucuri de tot ce ai? Da, mă bucur, dar nici nu ce am, că sunt și eu Ai un om multe. ca fiecare. Ce am? Cel puțin ai aprecierea oamenilor din jur, asta o văd eu, sinceră să fiu. Da, și o am pe iubita mea. Păi asta voiam să zic și cred că ești norocos că ți-ai găsit dragostea. Da, o iubesc foarte mult și cel mai mult mă bucur la partea asta de online că m-am întâlnit cu ea. Că altfel, nu știu dacă ne întâlneam noi. Că eu nu umblu pe la București. Maxim dacă mă spitaliza sau ceva, știi, n-aveau medici la Pitești, să mă trimită în ambulanță să ne vedem pe un parc pe acolo. Că i-am și zis la un moment dat, știi că eu am fost la București la 5 ani, aveam nu știu ce la burtă, Așa? m-a trimis la București, la spital. Și am zis, poate ne-am văzut pe acolo. Că mie mi se părea că Bucureștiul e așa. Ca în filme a Cam, fost. da, ca în filme, te duci și te vezi cu toată lumea. Deci, prima oară când m-am dus la București mă gândeam unde o fi toți fotbaliștii, toți alea, toate vedetele. Și cum l-ai găsit? Păi până la urmă ne-am găsit pe partea asta de online, dar prima oară când am venit am zis gata, mă văd cu Mutu, cu ăștia. M-am văzut, cu nimeni nu m-am Nu văzut. te-ai văzut cu nimeni? Mamă, ce să mai zic? În mall Băneasa, acolo da, mai vedeam. În mall la Băneasa mai vedeam că era lângă facultate, mă duceam Așa. și mă mai întâlneam. Dar nu știu să-ți dau nume, Ți-a sincer. plăcut la facultate acolo la București? Da, mi-a plăcut, dar din ce punct de vedere? Mi-au plăcut mai mult colegii și faptul că stăteam împreună, eram uniți așa și, în general, materia, să studiezi ceea ce îți place, dar condițiile de acolo nu mi-au plăcut. Și a Nu fost, ți-a plăcut? Nu, a fost Cum era foarte cazarea? N-aș rău de tot. Și dacă zic cât am plătit, deci pe mine, știți deja, m-au dat afară, am stat 3 ani jumate, am plătit 7.000 de euro pe condițiile pe care le-am arătat deja pe internet. Erau niște condiții de lux. Jalnici. Da, și nu, lasă cazarea că stăteam 12 în cameră. Au stat fetele și 20, aveam, Și baia cum era? păi aveam 3 dușuri la 100 de oameni, cred. Și la băieți mai merge, știi că, Mai da, Cu toți, da, mai cu toți. mai stai o săptămână, știi, dar fetele de să spală în fiecare zi și da 2 ori pe zi. îți dai seama, chin pe ele și era machiate jale. și aranjate, Da. coadă la dușuri mereu. Da. Da. Și dormeam, ți-am spus, 12 inși în cameră, în medie. În medie. Deci ești rezistent la gălăgie? Da, Ador eu n-am repede? nicio treabă. Băieții ăia în cameră nu prea puteau să doarmă. Eu nu aveam nicio treabă. Și pe mine mă și enerva, că eu dacă voiam să dorm și ăia stăteau treji, făceau liniște. Și eu nu pot să mă culc așa în liniște, trebuie să aud Asta ce e bine. vorbesc ea. Mai vorbiți, bă, mai vorbiți de un alta. Ca și cum ascult un videoclip pe YouTube. Ăia făceau liniște, nu puteam să dorm. Dacă ai da acum un sfat studenților ce încep facultatea, începe facultatea, gata, a venit 1 octombrie, spune-ne așa, un sfat pentru copiii ce încep acum facultățile. Facultățile în general, da? În nu general, Academia. nu Le Academia. urez multă baftă și să-și continue studiile pentru că este foarte important, dar studenții de la Academie să se învețe cu condițiile de pe acum că nu se schimbă nimic. Pentru că eu mereu primesc întrebări
Bă, am intrat acum, sunt o săptămână la Academie, să schimbă ceva sau tot așa e? Tot așa e, mai rău. E mai rău? Da, la facultățile civile eu zic că e mai ok. Adică dacă te duci la o facultate civilă, ai și tu libertate cu toate ca au și ea pe Dar acolo. zine ceva bun din treaba asta cu facultatea, cu Academia. Zine și un lucru bun. Unul rău l-am aflat, cazarea. Cazarea e ceva rău. Da, un lucru bun, după cum a spus colectivul, că Da. ești cu colegi acolo și legi niște relații de prietenie și așa. Și aș putea să spun disciplina, dar nu vine să fii disciplinat când oamenii care trebuie să te învețe să faci chestia asta sunt abuzivi, sunt cum erau cadrele din Academie. Adică nu-ți vine să respecti un om care nu te respectă. Dar dacă ar fi oameni ok și ar fi aleși mult mai bine, cu siguranță disciplina ar fi numărul 1 la Academie. Din perspectiva mea nu era, adică nu respectam absolut niciun cadru de acolo din Academie. Poate 2-3 oameni cu care da, am legat și eu o relație parasocială așa, dar în rest să nu vă vă Nu-ți mai trebuie. Păi ce trecut? Oricum e o prostie. De ce zic eu să trăiți dacă după ce ai plecat te-am înjurat de morții de familie? Ce respect e ăla până la urmă? Păi. Asta e adevărat, Păi. așa. Iată că începem să ne jucăm un pic. Da? Și o să zic așa niște cuvinte, că dacă tu mi-ai aruncat treaba asta cu așa, și Da. tu îmi zici la ce te gândești. Ok. Și încep cu pătrunjel. Pătrunjel? Da. Mă gândesc bine, îmi place rău de tot. Mă gândesc la mâncare bună și fresh așa. Adică în orice pui pătrunjel Da. și dacă îmi pui nisip în farfurie și pui așa pătrunjel, Da. nu se poate. Îți place N-am mai la mâncat maxim. în viața mea. Da, că dă gustul ăla de fresh, e verde așa. Îl vezi acolo? Da, îmi place mult pătrunjelul. În orice, și în șaurme, și în tot. Mai ales în ciorbe, da, și cred că și în ciorbe. Să punem mărar sau pătrunjel mai mult, nu mai știu. Pătrunjel mai mult în ciorbe, da. Nu prea disting, adică le dacă îmi pui mărar sau pătrunjel, e același lucru. Orice să fie verde acolo, să vezi verde, știi? Mai ales, uite, într-o mâncare din asta, Da. cartofi prăjiți cu untură, cu de toate, dacă vezi pătrunjelul ăla, gata, e sănătoasă. E adevărat. Când vezi verdele ăla, da? Poftă de mâncare, aș zice la pătrunjel. Da, îmi vine poftă și mai ales să simți mirosul ăla. Mamă, într-o ciorbă ceva numărul 1, pur și simplu. Mamă. Zic gălușcă. Nu-mi place neam. De ce neam nu-mi place? Că nu înțeleg rostul, nici textura aia. Nu-ți place neam, iac, să zic așa cuvântul. Iac, nu-mi place nici textura aia și nu înțeleg. Adică ce e gălușca aia? La ce mă ajută pe mine? Dă-mi un colț de pâine acolo și gata. Gălușcă nu-mi place deloc. Și în orice mâncare. Și uite, îmi pare rău că unele ciorbe, de exemplu, sunt bune și pun găluște din alea să mănec eu cu ele în lingură acolo. Nu-mi place. Schimb asta și zic cauciuc. Cauciuc, mă gândesc la focul sumendru, nu știu dacă voi păstrați. Focul sumedru, așa zice, dar noi ziceam sumendru. E o tradiție la noi, Așa. care înainte se făcea cu lemne, cu astea, să face un foc mare și vine tot satul, cu eugenii, cu suc, Pe la noi cu se știi că nata, îi zice cu altfel, vin îi zice fiert. tihorniță pe la noi. Da? Depinde, da, în fiecare parte. Eu sunt tot de la țară și eu de la Da, dar de la asta mă gândesc, sincer, că noi când eram mici mergeam și luam, că nu se mai face acum. Când se fac moșii. Nu știu începe când cu se începe, moșii în de iarnă, octombrie moșii parcă? Aha. Da. Și luam cauciucuri ca să pe lângă lemne, pe lângă astea, să țină focul mai mult. Dar nu mai spun cum luam cauciucuri. Cum le luai? Mai Forțat? ceream, unii dădeau, unii nu dădeau, dar dacă aveai flori la poartă, Da? știi cum, să pune floarea în cauciucuri, pac! O descalotam floarea, luam cauciucul și am plecat cu el. Și așa strângeam 100. Mamă, să nu moare lumea pe stradă. Ce ați făcut? Chiar ați venit că nu știu ce. Deci când era de focul sumendru, băgai florile în casă. Luai roata aia, o băgai înăuntru, în curte. Da, asta e așa. Dar bine, după aia când veneau la foc și la căldură, le convenea. Le plăcea? Da? Fii atent, zic alt cuvânt, o să zic roșu. Roșu la Dinamo, echipa mea de suflet, îmi place foarte mult. Respect. Nu respect, de fapt. Nici o echipă. Nici o echipă, da. Că mai e vorba asta, nu știu dacă ești cu fotbalul așa, dar mai e vorba asta că să susții echipele în Europa, nu susțin nimic. Nimic nu Dar au susțin. fost până la urmă în Europa, dinamoviștii ăsta? Au fost și ei. În vizită? N-am prins eu. Străbunicul nu a prins. Știu că mi-a povestit, dar bine, era și alb-negru atunci, ce vedea el, nu vedeai mare chestii. Dar nu trebuie să fii, nu trebuie să fie echipa în Europa, nu trebuie să ia campionatul, trebuie să susții echipa oricând, da. Cum ar veni, da. Dar eu nu sunt fără asta, auzi, să ții cu Steaua în Europa, că aduce coeficient, da, mai pot eu. Nu Tot susțin. Da. Doar Sau să mă Dinamo duc la București. meci la Steaua, că joacă cu nu știu ce echipă de până Europa, nu vreau să văd.
Și să joace cu Real Madrid, să vină Cristiano Ronaldo la București. Nu mă duc. Să-l văd. Nu mă duc, dar nu-i plătesc lui Becali eu bilet. Nu se plătesc niciodată. Fii atent, schimb cuvântul și zic pomană. Pomană, mamă. Ia-ți. Era frumos la pomană, da. Când eram mic, mă duceam. Ce slăge la pomană? Când puneai farfuria așa una pe alta, aia albă așa, Da? și plecai. Dar știi ce mă enerva? Că Ai luat preotul. pachet de la pomană? Da, am luat pachet. Preotul mă cam enerva că îi punea ba mâncare mai bună, ba ceva ce n-aveam noi. Altă Și cană. mă uitam eu, da, cine e mă preotul până la urmă? Și stătea și în vârful mezii, cine ești mă? Și îi punea, uite, de exemplu, mie îmi punea o sarma atâta, lui la atâta. Nu, asta nu prea îmi plăcea. În Se rest, făcea împărțeala greșită. da, nu împărțea cum trebuie oameni. Chiar nu împărțea cum trebuie. Dar îmi plăcea la pomană. Depinde, uite, dacă faci pomană de aia cu catering, nu-mi place, ce dracu pe aia, am venit la nuntă sau la pomană. Făi, frate, pomană acolo, să strâng femeile, bărbații de dimineață, fiecare face câte ceva și pui mâncare pe masă, făcută în casă, nu catering, auzi, catering. Păi, ce dracu, vă Eleni, să faceți o oală de sarmale acum, catering. Poftim, catering. Da. Fii atent că te întreb alt cuvânt și o să zic acasă. La ce te gândești tu când zici acasă? Acasă, la Budeasa mă gândesc, acolo am Eram sigur. trăit, am copilărit, da, nu-mi place. La București nu prea îmi place, sunt anxios așa la București. Da, mi-e și rușine, sunt prea mulți oameni pe stradă. Eu am venit la București, eu nu plăteam în viața mea, am venit la facultate. Și după aia, că m-am învățat pe aici, da. Da, Te-ai însurat. da. Am venit la facultate prima oară, că eu nu aș fi venit niciodată. Niciodată, la Budeasa e acasă la mine. Acolo te știi cu lumea, n-ai Și dacă nicio faci treabă. întă, unde o faci? Asta nu contează. Adică nu e... Nu trebuie să o fac la acasă. țară sau la București? Nu trebuie să fac. Dar pot să mă și mut în Budeasa, nu e nicio problemă. Dar la mine așa în suflet, acasă e acolo. Nu pot să zic acasă în alt loc. Gata, Și acasă, orice ar fi, acasă e România. Adică n-aș putea să mă mut într-o altă țară. Aș sta un an, poate, dar n-ai e altceva. Da, e altceva să fii în țara ta, să... Ești învățat cu toate lucrurile de pe aici și mie îmi place, de exemplu. Îmi place foarte mult aici. Că ai, uite, ai un restaurant, la 2, aia îmi place mie, la 2 dimineața te duci la un restaurant, mănânci. Ai o benzinărie deschisă, poți să-ți iei de undeva țigări, orice vrei tu. Păi în alte țări trec cu ea, siesta în Spania, la 2 nu-ți mai e nimic, după aia de la 15 la nu știu cât. Noaptea n-ai voie să bagi nici benzină, păi mă chinui să bag benzină, să caut o benzinărie. De-aia îmi place aici, pac, libertatea asta din România, da. Și găsești tot, mai găsești tu non-stop să-ți iei ce ai nevoie, orice. N-ai nicio problemă. Dacă nu găsești pe unul care îți dă. Da, exact, Dacă nu e nicio problemă. Așa până în alte Păi, da. țări. Sunt prea stricți, așa nu prea trăiesc viața cum trebuie. Bine, asta cu siesta, dar asta e șmecher, adică să stai așa, să te duci la muncă, să te culci o leacă. Da, bine, și noi în România ne mai culcăm. Pe acolo, uite, eu nu mai zic. Era să zic că mă culcam la aeroport. La aeroport mă culcam, da. Că făceam în practic la aeroport. Până la 12 noaptea mă culcam. Pe ce zboruri mai rău? Da, până la 3 dimineața mă culcam. Și cred că și până pe aici vă mai culcați? Vă puneți cu o plită. Avem aici, uite, vezi? Canapelele alea în stânga. Da. Da, ele am făcut să ne mai odihnim și noi. Da, în România, da. Îmi place cel mai mult. Deci în România. Da. Fii atent, un cuvânt îți mai zici și gata, te las. Da. O să zic lux. La ce te gândești? Lux, sincer, nu știu, nu mă Care e gândesc la luxul nimic. pentru tine? Trebuie să fie ceva, nu știu. Un sentiment, o persoană, Da, bani, cred habar că- n-am, nu știu, ia zi. Luxul e iubirea și liniștea pe care o ai în viața de zi cu zi. Nu mă gândesc la lux ca la o mașină, la o casă, la ceva. Pentru că, în general, luxul ăsta, despre care vorbește lumea, nu prea e luxul meu. Adică Asta vreau să luxul care e meu luxul nu. tău? Să ai o casă undeva frumoasă, să fii cu iubita, nevasta ta, să ai niște copii, să-ți meargă totul bine și luxul, uite, o casă frumoasă, una de lemn, așa o căbănuță, ceva frumos, adică nu aur și prostii și dracu să mai 7 etaje, și mașini scumpe, da, uite, mașina mea preferată e un Volvo XC90, că aia îmi place că arată Stabilă. și bine, da, și e și safe. E Safe. foarte sigur, am văzut eu niște, în fine, am Teste de crash circulat în care- eu, da. Și e și foarte sigur, adică își face treaba ca mașină, că aia trebuie să fie o mașină, nu? Doamne ferește, faci un accident să nu mori în ea. Corect. Așa ți iei, nu știu ce mașină, mergi cu 200 la oră și pa, te-ai dus. Asta mi se pare, luxul e liniștea pe care o ai tu în viața de zi cu zi și pe parte materială asta pentru mine înseamnă luxul. De exemplu, mașina aia, casa, o cabană, ceva frumos, de gust așa, care nu prea am eu gust, dar știu să ascult la alții. Adică dacă văd ceva frumos îmi dau seama, da, e frumos, nu pot să gândesc eu.
Dar nu-mi plac astea, dracu, cu marmure, cu nu știu ce. Nu-mi place mie luxul ăsta. E și un lux forțat. Și asta e adevărat. Și haine scumpe și astea nu le sufer deloc. Mai ales că majoritatea care au haine scumpe, nu știu, dracu să îmbrace, zici că sunt boschetar de pe stradă. Și eu mă îmbrac ca un boschetar, dar eu mi-asum. Nu zic că am nu știu ce haină scumpă de nu știu unde. Deci nu-mi place. Luxul nu prea îl înțeleg eu neapărat. Asta înseamnă să fii om simplu, cumpătat. Da. Asta așa judec eu lucrurile. Și uite, luxul e și Un să băiat te... simplu de la țară. Un cuvânt frumos, Da, mi exact. se pare mie. Asta. Și îmi mai place și luxul pentru mine mai înseamnă și să circuli, să te mai duci prin altă țară, să mai vezi diferite culturi și ăsta mi se pare un lux, pentru că mulți oameni nu au... Cunoașterea asta. Da, peste mulți hotare. oameni nu au venit nici aici, în Constanța, de exemplu, știi? Mulți oameni din România și e un privilegiu să poți să circuli, să umbli prin toată lumea, să vezi anumite culturi. Și asta mi se pare Și asta parte este din lux. într-adevăr. Adică dacă aș avea milioane de dolari, Da. numai asta aș face. Pac, pe acolo, pe acolo, pe acolo. Să te plimbi să cunoști. Să-l cunosc, da. Lângă cine vrei tu. Stai Da. cunoașterea asta lângă un om care ți-aduce liniște. Da, Și aici o avem pe Iorga. Ea ți-aduce liniște. da. Mai aduce și neliniște, să zic așa, din când în când. Las că e bună și neliniștea Da, din asta. când Vă în ține când. prins acolo, Da. vă ține uniți. Da, exact. Liniștea o să ai parte pe lumea aia altă o grămadă. Da, normal, Păi, da. am timp. Ia să ne gândim așa. Dacă ai avea din nou 10 ani, ce ți-ar plăcea să fii când ai fi mare? Fotbalist am vrut să fiu mereu. Așa. Eu țin cu Dinamo și am Opa. vrut să fiu fotbalist. Am făcut fotbal, dar nu am putut să mă țin. Era și fratele meu și era destul de scump Să fiți amândoi. să fim amândoi, da. Și după el a avut o accidentare, în fine, n-a mai ajuns nici el fotbalist, dar oricum juca și mai bine decât mine, adică merita. El merita prin planul, dar asta aș fi vrut să fac. Fotbalist, când eram mai mic, mă gândeam militar, tot așa, militar, Îți plăcea uniforma? la poliție, da. Uniforma ți-a plăcut mereu. Da, păi și oricum ce dracu să fii, că... Adică ca băiat veterinar, ce să fii ca băiat? Veterinar. Și la medicină, dacă dai, stai 20 de ani, eu îi respect mult pe oamenii ăștia de dau la medicină. Bravo, vă! Uite, după facultate, la 50 de ani, să mai chef de muncă. Păi bravo lor! Da, asta, cam... Cum stai cu răbdare? Stau bine, dar depinde ce înseamnă răbdare, așa, adică dacă fac doar un singur lucru, nu pot să stau. Trebuie să mai fac ceva pe lângă. Trebuie să fac așa mai multe lucruri în același timp, dar stau bine, zic eu, cu răbdare. Deci ai multă energie. Cam Da, asta păi înseamnă. n-am avut răbdare 3 ani jumate să mă dai afară la Academie. Ai avut răbdare, corect? Dar până la urmă ei doborâtul pui, nu e pe tine. Da. Cam așa a fost treaba. În general, n-am nevoie de răbdare, că n-am nevoie. Adică nu sunt într-un cadru în care să fac ceva foarte mult timp. Și dacă fac un videoclip pe TikTok, Da. în 2 minute e gata, 2-3 minute e gata. Asta urma să te întreb. De unde ții ideile? Bă, cred că cel mai mult îmi iau ideile din jurul meu, din ce am copilărit, din ce lucruri am auzit de la alții și de obicei din poveștile oamenilor. Adică dacă aud o poveste, iau din chestia aia un tip uman și după îmi fac eu videoclipul. Adică nu e bine să vorbești pe lângă mine, nu e bine. Nu zic, adică nu vin să zic ce zice lumea, știi? E frică. Să zic, băi, a zis ăla, uite așa, așa, dar o să fac un videoclip pe TikTok. Deci dacă mai despre auzi mai chestia devreme asta. vorbind la telefon, să nu povestești. Da, deci uite, dacă vorbeai ceva la telefon și îmi plăcea mie contextul și așa, mâine făceam un videoclip pe TikTok. Și ce vedea? Ăla vedea că noi am făcut podcast, care ai vorbit de el, și după aia vedea că am făcut eu videoclip. Păi de acolo. Eu de multe ori m-am gândit la chestia asta. Că eu aud la oameni, la prietenii mei aud niște chestii, după aia le fac pe TikTok și după aia automat află și altul. Zice, bă, prea seamănă cu povestea mea. Dă-l dracu pe ăla, de unde știe el? Și ce faci când te întâlnești cu realitate? Când vine Păi momentul nu, ăsta? n-a zis absolut te nimeni nimic. confruntă vreunul? N-a zis nimeni nimic, dar uite, unii dau comentariu și zic că, mamă, zici că e viața mea sau ceva de genul și eu nu exclud. S-ar putea să fie viața ta, cine știe tu ce. zici, se poate. Ce am mai auzit eu, da, de la unul de la altul și după aia am făcut videoclip. Deci eu cred că da, din viața reală, din toate întâmplările pe care le-am avut eu. Dar uite, unele chestii, nu știu de unde le cunosc, îmi vin așa. Adică am făcut, de exemplu, tata bețiv. Păi tata nu e bețiv, dracu, n-a băut, nu bea tata. Uite să mor eu dacă bea tata. Bine Și că ne zici. Deci tatălui Adrian nu bea, ca să știți. Nu bea tata, Așa. nu pune gura. Da, am știut să fac personajul ăsta, nu știu de unde, tot De așa. la vreun vecin. De Te fi marcat ceva, ai auzit povești. Păi bețivi am mai auzit, am mai văzut, am mai auzit despre ei, da, de acolo. Și mai multe chestii, uite și de-astea de femei, când fac nu știu, când Dar fac cum un e? rol de femeie, de unde dracu știu, îmi vin mie, nu știu, le am pe acolo, pe
alea subconștient. cu gagicari, cu astea. N-ai Da. de unde să știi că tu ești un băiat cu minte. Da, Ți-ai exact. găsit jumătatea, tu n-ai de unde E, să știi. asta da, uite, din Vezi? automat. Na, m-am Ce prins. fac vagabonții ăștia? Tu nu. Păi eu nu, eu chiar nu. Păi, am Dar văzut. ce nu știi? Acum dacă eu știu un criminal, sunt și eu? Nu ești. Nu, deci toate tipurile umane, dacă îmi dai un tip, mi-l arăți, la 2-3 minute să fac videoclip pe el. Mamă. Uite și pe voi de aici. Dar zi-mi așa, de unde ai moștenit tu talentul ăsta așa de interpretare a lucrurilor, de identificare așa fel și fel de situații? Eu E cred- cineva acolo la tine în familie care are Da, asta? sunt mai mulți oameni. Adică, de exemplu, tata e foarte amuzant. Tata, când povestește tata, mori. Și n-are nici chestia asta cum... Eu vreau să fiu amuzant cum ar veni. El nu. El vorbește vorba lui și mor de râs, pur și simplu. Și mai am o mamaia lui Cica și ea e tot așa cu glume cu astea. Și cred că de acolo se moștenește. Din partea aia lui tata. Partea lui mama nu prea. Să mai serios așa? Da, partea lui mama n-ai ce glume. Ce ai moștenit din partea mamei? Trebuie să zici ceva acum. Zici ceva Nu frumos. știu, păi am sprâncene, nu știu ce am. Zi Nu ceva știu ce am acolo, moștenit, sincer. Nu știu, că eu semăn oricum și cu mama și cu tata. Eu glumeam cu partea lui mama, că sunt ok și, dar nu pe Caterinca pe astea. Pe Caterinca mai greu, pe partea asta altă. Aici mamaia lui Cica și pac, să duce arborii mai încolo. Mai încolo. Hai să vedem. Un loc frumos pe care l-ai vizitat și ți-a rămas în minte. Cel mai frumos loc pe care l-am vizitat, cred că a fost Brazilia, Rio de Janeiro. Dar e bătaie între Brazilia și Scoția, pentru că și în Scoția mi-a plăcut foarte mult, am fost cu iubita mea și e mai de Halloween, așa e mai medieval, sunt toate clădirile alea de pe timpuri, de pe 1500-1600, adică chiar mai devreme, cred. Deci dacă te-ai fi născut în alt timp, cam pe acolo ai fi vrut să Nu, fii? păi, nu, Acolo, nu? în Scoția nu, Scoția. 100% nu, pentru că ne-au povestit oamenii acolo, am făcut niște tururi și dacă zic ce făceau ei acolo, făceau? adică cum avem noi toaleta acum, ei n-aveau, aruncat pe geam, pac. Cum? Adică treaba pe Da, geam? da. Și fii atentă, le cădea Și în miros? cap la oameni și după aia au făcut o regulă. Bă, nu mai aruncăm în timpul zilei când se duce lumea și mănâncă, fumează și ei ce-o făcea. La 10 seara, sau nu mai știu, la 10 seara, nu? La 10 seara toți, pac, și la 10 când se dădea de 10, bătea ceasul odată, bau, și arunca toți în stradă, că n-aveau canalizare, n-aveau absolut nimic. Și cu ciuma și cu alea au povestit multe. Deci atunci n-aș vrea să trăiesc, da, cu da. Acum îți place. Da, păi da, Dar depinde. costumația lor și fustițele Da, cum era? mișto rău. Am luat și o kilt din ăla. Am făcut o poză. Tot așa. Eu am văzut, mi-a plăcut, eu am văzut, eu Da, da, am sunt dat foarte acolo mișto. inimioara. Ce să zic, mi-a plăcut. Zi-mi un loc urât pe care l-ai vizitat și nu te mai duce niciodată acolo. Urât. Uite, am fost în Benidorm Da. și mi-a plăcut în Spania. Mi-a plăcut mult. În general, locul, adică cum arată stâncile, aveai o plajă acolo, așa, dar nu mi-au plăcut oamenii, erau foarte mulți englezi. Și nu mai pub și nu mai bezi, și nu mai... Adică ți se ia așa, oriunde pune piciorul englezul, gata, eu nu mă mai duc. Mediul Eu ăsta m-am nu ți-a învățat. plăcut deloc. Nu, nu mi-a plăcut, pentru că sunt oameni așa, nu știu cum să zic. Și auzi numai engleză de aia britanică, te ia capul. Și numai englez, 90% englez. Păi am venit și eu în Spania să văd și eu un spaniol. Să auzi și tu o vorbă. Păi să da, auzi și tu. o vorbă Dar frumoasă, vreun fotbalist pe săsăită. acolo ai văzut? Nu, n-am văzut pe nimeni. Păi ce ți-am zis? Că n-am noroc. Da, fii atent, dacă ai filma așa un podcast cu Da. cineva, viu sau mort, nu contează dacă a murit. Cu cine ai vrea să filmezi? Viu sau mort? Da, poate a murit, nu știu, și tu îți doreai Nu să-l știu. chemi. Yes. Așa aș face cu Michael Jackson sau cu ăsta, dar a murit și Ce e... îl întrebai tu pe Michael? Păi îl întrebam de astea, dai seama. Yeah. Acum e mort, ce să-l mai întreb? Înainte să moară Michael. Înainte să moară, da, îl întrebam, nu știu. Chiar nu știu, sincer. Spune-mi așa, ce întrebare ți-ai fi dorit să-ți fie pusă și nu ți-a pus nimeni niciodată întrebarea și tu voiai să zici undeva? Nu știu, că mi s-au pus cam multe întrebări, sincer. Toată lumea te întreabă câte ceva. Da, chiar nu știu ce întrebare, că nici nu prea îmi place să-mi pun întrebări. Știi, adică Îți place să vorbești tu așa? nu, îmi place să văd de treaba mea. Bravo, ăsta e un lucru Nu mă super bage nimeni în important. seamă, mie nu Asta prea e o îmi place. calitate. Da, să văd de treaba mea, dar o întrebare, habar nu am. Nu știu, nu prea m-au întrebat oamenii cum am început eu să fac chestii pe internet și așa. Să știi că asta urma să te întreb. Începutul tău și care crezi tu că o să fie apogeul tău așa ca... Habar nu am, sincer, dar începutul mi-ar fi plăcut întrebarea asta, cred că am primit-o, sincer, dar mi-ar fi plăcut mult mai des ca să înțeleagă oamenii că nu e nicio știință, nu e absolut nimic ca să faci niște videoclipuri pe online, adică ai văzut, fac toți proștii, după părerea mea,
și le merge bine, nici nu-ți trebuie neapărat talent, îți trebuie așa perseverență, exact. Era să zic persistență. Aia vreau să zic eu, da. Îți trebuie perseverență să postez des. Eu nu postez des. Eu consider că am un talent în direcția asta și, ca să zic și cum am început, eu postam pe story pe Instagram, dar aveam un telefon foarte prost. Primul telefon de la cu touchscreen și eu vorbeam, dar gura mergea înainte și videoclipul venea el. Când venea, înțelegi, rămâneam, ieșeai din story și după aia mă vedeam eu. Și ca să rezolv chestia asta, am postat pe feed. Postam pe feed acolo, pe Instagram, pac, și mi-au zis ăștia, fă un cont de Instagram, fă cont, că nu știu ce fac eu, cum era în liceu. Fă cont de Instagram și am făcut alt cont separat de Instagram și de acolo am început eu. Deci dacă mergea telefonul bine, eu nu voiam să fac așa ceva. Dacă mergea telefonul bine... Deci a fost de la Dumnezeu mișcarea asta. Da. Vezi? Și fără camere, că mai primesc mesaje că mi-am luat aparatură, că nu știu ce trec cu aparatură, îți trebuiați și tu un telefon și fac acolo. Dacă le place la oameni de tine, după aia ți-o lua. Că uite, telefonul, după aia mi-am luat un telefon, 13 Pro mi-am luat. Eram la Academie, eram pe școala online. Îmi puneam telefonul, intram pe curs, stingeam camera, doar la prezență apăream. Stingeam camera și eram la betoane. La acoperișuri, pac, acoperiș, betoane, dă-i la mână, ia la mână, ștachet, căprior și după aia am strâns bani și mi-am luat telefonul altul. Bine, mi-am strâns bani să plătesc, cum îi zice? Școala. Avansul, școala, avansul de la telefon și după aia mi-l plăteam în rate așa. Și intram, când era de făcut prezența, pam, show, era, le dădeam noi poză, uitați unde sunt înainte, eram pe acoperișuri și intram, Dumitru, prezent. Dacă mă puneam să dau camera mai jos, vedea căpriorii, ștacheții, ceream poate o părere. Dar te învățați să-i spui fundal din ăla așa pe spate să nu te mai vadă colegii? Nu știam să fac de-ale. Eu mă băgam telefonul așa, prezent și hai lăsați-mă dracu, baci, că sunt la muncă aici. Păi când ați spus și voi cursul? Când avem de pus acoperișuri, astea? Bravo, uite, asta te-a ajutat pe tine cel mai tare, cred. Puterea asta așa de a glumi și în momentele tensionante, cred că asta. Păi oricum eu când aprindeam microfonul și vorbeam, mureau ea. Pe mine nu mă întrebau profesorii nimic, știau. De școală nu, deci nu mă întrebau. Nu, râdea toată lumea, nu mai erau atenți la ore acolo. Și eu mai bine veneam de treaba mea, pac, 2 butoane. Stins camera, stins, da. Și mai scrie acolo, în chat prezent. Da, mai zic cu unii că au făcut ei școală online, că ce atenție erau. Cine-i mai atent? Cine era atent? Că intrai și te culcai, adică eu așa făceam și toată lumea făcea așa. Maxim ăia, da, erau unii, te dădeau camere și stăteau tăieși, dar tot nu-i credeam. Dar bine, noi acum îi sfătuim pe copii să fie atenți. Păi da, să fie atenți, dar uite, sfătuim și guvernul să nu se mai ajungă la astfel de condiții. Pandemii. Da, exact, să faci chemați-ne la școală online. Pentru că, uite, de exemplu, în cazul nostru ne-au trimis degeaba acasă, că noi am stat o lună acolo în COVID, deja luasem toți și după degeaba îmi bași tu mie școală online, că eu boala deja am luat-o. Adică n-ai rezolvat absolut nimic. Am răspundit-o corect, are dreptate, e și a lui. Exact. Și altceva, uite, de exemplu, dacă zicea, stați fără cameră și fără microfon, dar fiți atenți la oră. Stăteam, dar să mă obligi să-mi dau camera, păi mă trezeam la 7 dimineața, direct în pat, în oră, că când faci de acasă te trezești cu 5 minute înainte, nu cu o oră înainte să te pregătești. Și era urât. Dacă zicea așa, de bun simț. Ascultați-mă și voi, stăteam să mor dacă mă ascultam. Uite, la unele ore ascultam, că ne zicea, stați cum vreți. Bine, dacă stau mai stăteam pe... Te-a plăcut vreo oră așa în mod special în toate alea? Mai ții minte vreuna așa? Îmi plăcea la trep penal, sincer, și când auzeam de spețe și chestii mai complicate, mai complexe, adică care nu aveau răspuns neapărat. Pentru că uneori legile sunt de așa natură încât pentru o anumită faptă poți atribui 2 infracțiuni sau niciuna, sau alea îmi plăceau. Era un fel de puzzle, dar nu pot să zic eu pe cameră, deci câte astea sunt, nu pot să zic alea cele mai complicate. Sigur, studenții de la drept le știu, cu morga și cu, știți voi sigur, că e un subiect foarte discutat în cercul ăsta de drept. Alea, da, îmi plăceau. Deci alea ți-au plăcut cea mai tare ție. Da. Ia să vedem. Dacă te-aș întreba așa cum te vezi tu peste 5 ani, nu știu, te vezi tot în entertainment, te vezi în vreun business, nu știu, sau poate te vezi căsătorit cu copiii tăi acasă la tine și nu mai te vezi făcând lucrurile astea. Cum te vezi în 5 ani? Ia zi. Mă văd și căsătorit și cu copiii acasă, dar tot făcând lucrul ăsta un pic mai complex. Adică aș vrea să fac YouTube, aș vrea să fac niște sketch-uri pe YouTube, adică să nu rămân la chestia asta de TikTok, sketch-uri pe TikTok, că mi se pare că există mult mai mult potențial
în toată treaba pe care o fac și automat vreau să progresez în direcția asta. Până acum n-am postat eu pe YouTube, m-am axat doar pe TikTok și așa, dar aș vrea să progresez în Și această sigur ai direcție. toate șansele, ești un om foarte talentat Mulțumesc. și sigur o să ai succes. Mulțumesc, dar mie pe YouTube, deci eu îi apreciez maxim pe ăștia de fac YouTube. Că pe TikTok e foarte simplu, că ai dat drumul la TikTok, în 2 minute e gata. Pe YouTube trebuie să stai, să filmezi, să editezi, să nu știu ce. Și mie se ia, dacă mă uit de 2-3 ori la un videoclip, nu îl mai pun. Nu-l mai pui. Nu, mi se Ești pare așa. critic așa cu tine? Da, găsesc, sunt perfecționist, așa nu știu cum să zic. De-aia pe TikTok îmi place, că și dacă e ceva ce nu sufăr în videoclipul respectiv, mă uit odată și îl postez. Pe YouTube trebuie să te uiți, că dacă ți-a scăpat nu știu ce, dacă așa, dacă așa. Și de-aia nu-mi place, dar îi apreciez pe ăștia care fac YouTube. Da, nu îi apreciez, mă, că sunt bai de capul lor majoritatea. Nu îi mai apreciez. Nu mi-ai apreciez, Da, gata. mi-a schimbat părerea, uite acum mi-a schimbat-o. Îi apreciam, cu 2-3 minute îi apreciam mult. Pentru că e o muncă destul de mare în Dacă ne spate. gândim la construitul și editat, e o muncă super Da, nu mare. Dacă editează te ei. gândești la contentul lor, Da, nu editează ei, nu îi mai apreciez deloc. Eu spun acum 2-3 minute, 4 minute cât a trecut. Dar înainte, da, foarte mult îi apreciam. Păi ce vezi pe YouTube în România? nu prea vezi, așa nu e, prea da. vezi, da. Sunt niște lucruri, Contentul uite, e cam eu, sărac. adică am 23 de ani, poți să te uiți la anumite persoane, dar sunt prea pentru copii așa, adică nu înțelegi absolut nimic. Sunt câțiva oameni pe care poți să-i urmărești real vorbind la Tu pe vârsta de cine 23 de ani. urmărești pe YouTube? Zine, nu din România, zine din altă parte. Clar, din România nu prea. Nu știu să zic un canal anume, dar eu mă uit la chestii de-astea istorice, de Asta chestii despre istorie, da, despre cultură generală, despre politică. Și aici în România tot așa, mă uit în partea asta mai mult de politică și un pic de divertisment, adică uite la Fire Silviu mă uit, cel mai des la fiecare live, nu îl prind eu pe Twitch, dar mă uit pe YouTube după. Și în rest, în România, nu știu, la absolut nimic, cred, în Las că ne România. uităm la tine. Mă mai Dă uit, drumul la treabă că vrem să ne uităm la tine pe YouTube. Da, asta Așa da, vrem. o să mă uit la mine. Și la Imogen mă mai uit sincer. La Imogen intru pe live-uri, îmi place de el. În rest nu, că mi se pare că e un content prea de copii. Adică ce dracu intru eu pe YouTube să-mi zică ăla puiul meu sau rățușca mea sau nu știu ce. Pe mă uit eu când am auzit rățuștile mele sau cum zic ăștia, nu mă mai uit, am închis, gata. Nu mă consider rățușcă și chestii de genul. Așa dau acolo pe știri, pac. Vorbește ăla în engleză. Ai și învățat ceva. Ai și auzit, învățat da. ceva, trece și timpul, e altceva. Și altă limbă, parcă sună bine. Da, da. Corect, așa e. Am ajuns la cel mai așteptat moment, pentru mine degustarea. Vreau Și să pentru știu, mine. așa, ce notă ai dat tu burgerilor noștri, da? Da. Eu te las să guști și tu îmi spui. Deci primul de aici este dublu smash. Ok. Te las să guști, să-mi spui dacă îți place. Mă scuzați să nu vă uitați în gură la mine, că... Ia zi. Ți-a plăcut? De la Da. 1 la 10? Bun rău de tot 10. Ăsta Ai chiar e gustit, bun rău, da. Deci ți-a plăcut. Ia să vedem ce zice de... E foarte bun și are, e carnea calitativă așa. Și sosul, nu știu, nu înțeleg ce sos e, cred că de la cu castraveți murați, nu? E sosul casei acolo la noi, aveți și castraveți murați. E sosul casei secret. Cum? Să știi că așa este. Este sosul casei și nu vine să crezi, sunt așa că ești primul care zice. Da, Care? e foarte Fii atent, bun. ăsta e crispy. Ia să Da. vedem. Ăsta e cu pui, da? Da, ăsta Ce e îmi cu pui. place, că e crispy, adică se vede că e făcut de voi, nu e Să crispy. știi că este rețeta casei noastre, asta Da. cu crispy, da, este în familia noastră de vreo 15 ani, crispy. Deci de la Urziceni l-am adus aici, la Constanța, ca să Mamă. știți. A venit până aici, crispy. E bun rău ăsta. Mai o gură. Mai iau gură, păi mănâncă-l. Mamă, sunt curioasă ce să zică și Iorga de ăsta cu pui, să vedem dacă îi place și ei, puiul. O să-i placă, nu? Merg pe mâna ta, fii atent, smash-ul. Ia să vedem. Și să știi că mai am vreo două. Nu știu dacă mai poți. Ăsta e toca ăsta, doar că e doar cu o chiflă, nu? Mai De simplu, carne. așa, da. Ia. Să-mi zici care îți place mai tare, dintre ăsta și ăsta. Păi După. nu sunt la fel? Adică, sau au o altă rețetă? Ia vezi. Ia. E ceva diferit? Nu-mi dau seama, sincer. Nu-ți dai seama? Atunci e Spune bine. tu și mai gust o dată și altfel simt după aia.
Are puțin mai multă carne ăla, că e dublu. Da, automat. Aha, și cam atât. Păi asta, da. Băi, în rest, da, mi se pare la fel. Mă și gândeam ce n-ai ăsta dublu Ceapa are crocantă, altceva. ai simțit-o pe acolo? Ceapa crocantă? Îți place? E foarte bună, da. Dar și ăsta, să știi, chiar dacă are doar o de-asta de carne, se simte. Și Adică nu că gustul e la super. burgărești ai noștri, dar să știți că avem un furnizor super de castraveți. Deci l-a simțit chiar cum trebuie. Castraveții sunt super buni. Nu rău. Fii atent că am revenit cu ceva super bombit. Aici avem Angus și aici avem chicken. Perfect. După Asta cum frige se mai poate tare, să observa. știi. Da, nu-i problemă. Adrian a gustat din toate, după cum se poate observa. Și vă spun un secret, crispy, i-a plăcut cel mai tare. Frige? Cam frige. Ia să vedem ce spui tu de Angus. Să știi că ăsta a fost preferatul meu mult timp. Nu-l bătea nimic. Da, e foarte bun, dar numărul 1 e ăsta. Smash-ul dublu sau crispy? Crispy-ul, da. Crispy îți place cel mai tare. Ăsta se aseamănă cu smash, dar e foarte bun. Dar se aseamănă, da, ăla e numărul 1. Numărul Ia să 1. vedem. Să-l compar cu ăsta care e și ăsta de pui. Recomandarea lui Adrian, crispy, ați înțeles, da? Da, chiar crispy. Frige tare. Eu tot îți zic că frige tare. Nu-i problemă. Chicken, nu ia să văd. Îți place? Da. E ceva simplu așa, de bun gust. E simplu, e bun, dar tot ăla, Ia fă-ne un top așa Numărul dintre tot ce ți-am arătat eu acum. un top crispy numărul 1, 100%. Așa. Dublu smash, care e carne mai multă. Da? Smash după. Aha, După ăsta cu Angus da. și ăsta de pui. Fiți atenți la mine, le întreb repede și ce note dăm burgerilor, da? Deci dăm nota 10 pentru 10 crispy-ul, da? crispy. Double Pentru smash. Dublu smash-ul ăsta, ia zi. 9,50 ca să fie 9,50. crispy acolo pe numărul 1, pe locul 1. Smash? Smash tot 9,50 pentru că mi se pare că simți gustul de carne foarte bine și Numai în ăsta. premianți avem noi astăzi. Da. Aha, ăsta este chicken-ul, ia zi. Chicken-ul un 8,50 să zic pentru că le Facem eclipsează media prea mult. și îl băgăm și pe el în Liga Campionilor. Da, îl eclipsează foarte mult celălalt chicken cu crispy și de aia și ăsta cu Angus 9, pentru că ăsta double smash mi se pare mai bun și să fie diferență între ele, da? Foarte bune. Deci câștigătoare în seara asta, crispy și dublu smash. Da, Recomandăm. da, cu Îi accent așteptăm pe crispy. la Urziceni, Slobozia, Constanța, unde vreți voi, noi vă așteptăm. Cu accent pe crispy, fiți atenți că îl termină în direct, nu mă așteptam la așa ceva. Și am mai luat și din ăștia câte jumate. Și ai mai luat și din ăștia, da? Gata. Mulțumim super mult pentru degustarea asta și pentru notele astea frumoase pe care le-am primit. Mulțumim mult de tot! Care e super puterea ta în orașul tău natal? În orașul meu natal, superputerea. Cunoști toate șaormeriile, cunoști toate barurile, nu știu, zi-mi ce e Cunosc, acolo. da, sincer, în orașul meu natal, Da. Pitești. Nu, eu nu sunt în Pitești, eu sunt de la Budeasa, da? Dacă Așa. v-am zis vreodată, sunt de lângă Pitești, Da. dar da, cunosc tot în Pitești. Am gustat tot și știu să dau recenzii la fiecare în parte. Mi se pare că pe bune am gust. Nu am gust la, nu știu, să-mi dai o icră mai neagră. Așa nu știu să zic, domne, e bună, nu e bună. Nici nu-mi place. Dacă îmi pui, nu-mi place, nu mănânc. Dar pe astea, pe șaormenii, pe burgeri, pe cartofi, pe orice, bun rău de tot sunt. Adică dacă zic du-te acolo să mănânci, mănânci bine. Dar mie, uite, nu prea îmi plac astea sofisticate, știi? Dacă văd ceva mai sofisticat, nu-mi place. Trebuie să fie, de exemplu, mâncarea mea preferată în Pitești e un sandwich Da, la 13 lei, 14 lei sau ceva de genul. așa. Ceva Ce foarte are simplu. în el? Are o chiflă cea mai ieftină de la Lidl, cartofi prăjiți, ceapă și ce-ți mai pui tu acolo. E un sandwich foarte simplu. Ți-l faci tu sau ți-l fac ei acolo? Îl fac ei acolo, dar eu îmi pun. adaugi tu lucrurile Da, mai așa pun cum îți faci chestii, ție, mai una corect. alta, da. Dar mie, cea mai bună mâncare mi se pare asta melancolică, ce ai mâncat în copilărie, ce ai mâncat pe la Păi asta liceu. urma să te întreb. Zi-mi o mâncare din copilărie. Ce te-a marcat acolo? Ți-a rămas în Mie, minte? cel mai mult îmi place carnea la garniță. Carne la garniță, cu mămăligă. Cu ciofi, cu ciofi mămăligă, cu cartofi, nu contează. Dar carnea la garniță cu untură, nu frate, uite și ticul de aici tot așa. Deci carnea la garniță dacă o pui, deci, și dacă aveați aici untură, mă băgam în friptoza aia, făceam baie în ea. Deci untura cu orice, cu carne, cu cartofi, e numărul 1. Dacă nu ieșeam ca rechinii aia, cu cartofi în gură, din untura aia. Cea mai bună și nu știu de ce nu Deci e mai mâncarea ta folosită. preferată aia e sau care e mâncarea ta Da, preferată? ai mâncarea mea preferată. Da? Carnea aia la garniță.
Păi, Da, fii atent că te mai întreb ceva. Din tot ce îți gătește Iorga, ce îți place cel mai mult? Dar fii sincer, da, păi consider că nu te aude. Păi gătește foarte multe lucruri bune. Dar să vedem ce îți place ție cel mai tare. Să zic ce mi-a plăcut cel mai tare, cred că la un moment dat, niște arepioare cu cartofi și tot așa cu ceapă, cu așa, alea mi-au plăcut cel mai mult. Dar face multe mâncăruri bune și nici nu le-am descoperit pe toate, adică mai are de făcut și iarăși o să am o mâncare preferată. Face și pastele foarte bine. Adică nu știu să zic sincer pentru că sunt foarte bune toate. Ți-ai schimbat așa meniul de când ești lângă ea, ai descoperit lucruri frumoase, nu știu, așa de mâncare, Da, bune, mâncam rău? multe chestii. Uite, de exemplu, eu n-aș fi mâncat guacamole din ăla niciodată. Și mi-a dat odată. Și Foarte uite, mult. brânză, eu n-am mâncat toată viața mea. Pleacă brânză care o găsești, recu, crește în pom. Că e brânză, are toată lumea. Și mi-a zis, ia o gură. Ha, direct. Am gustat și era Deci are mâini bună, da. magice. Face ce face Da, și te am vrăjește. încredere, chiar are gust bun. Adică am încredere, dacă zice că e ceva bun, da. Uite ce n-am gustat, nu, ăla e biohazard, scoică din aia, știi? Midie Scoică. sau? Midie, da, aia n-am putut să gust. Midie, cred, da. Da, păi am vrut să gust, dar a venit... Era pe care să gusti și a mai venit un spătar și a zis nu, că nu e de noi, e de femei. Nu, n-a zis așa. A venit ospătarul și a zis, vezi că îți trebuie zeamă de lămâie să nu vomiți. Să ce? Să nu vomiți. Păi vomit de la ea și mai rău, îți dai seama, m-a băgat frica aia în mine. Că mâncam dacă nu. Și Aoleu. când m-am uitat, dai scoica aia pe gât. Păi ce dracu e, mă? Asta că data aia e viitoare nu o mâncare. să mai știi ce are în ea. Da, și nici nu meste și tu, da, bagi așa direct pe Cu gât. cărniță moale, așa. Măcar dacă avea alcool. Nu-ți place cărnița moale? Nu. N-am văzut. Și când mi-a zis că poți să vomiți, nu vreau. Nu gust așa ceva. Uite, eu dacă aș fi la un concurs din ăla să-mi dea să mănânc ceva, un ou din ăla de 70 de ani, Așa? mor N-ai lângă el acolo. Și dacă gust din el, mor. Nu pot să mănânc. Deci e importantă treaba asta. Să Da, vezi să ce fie mănânci. mâncarea bună. Uite, și de exemplu, nu înțeleg de ce lumea, în ziua de astăzi, când își permite mâncăruri, da? Îți permiți mâncare, Da. mănânci tot de la porc, mănânci urechile, mănânci copitli, mănânci absolut tot. Înțeleg pe timpuri când oamenii erau Erau foarte amărâți. amărâți, Da. și trebuia să mănânci tot, da, acum Da. am Gheare de găină. Da, ghearele de găină, gâtleșul de la... Nu. Nu. Deci, simplu, carnea bună. Dar ciorbă pac, de pac, pac. burtă mănânci? Nu-mi place. Absolut deloc. Nu știu cine a venit cu ideea asta. Cine a pus burta aia, a făcut el ciorbă. Prima oară. Nu. Nu. Absolut deloc. Ciorbă rădăuțeană? Rădăuțeana e de aia de pui cu smântână? Da. Parcă? Nu prea îmi place nici aia. Că nu se potrivește, după părerea mea, smântâna în pui. Adică mai bine puiul și cu un pic de bulion. Așa mi se pare mie, cu suc de roșii. Da, corect. Deci borșul în ciorbă trebuie să existe borșul. Borș, depinde. Ce înseamnă borș la voi? Aha, deci am prins treaba. Am vrut să ajung aici. Acru. Acru nu. Cu ce acriți ciorba? Acriți ciorba, da sau nu? Cu oțet acream noi. Dar eu nu prea... Dar Iorga mie- când gătește pune borș în ciorbă sau nu pune? Nu prea îmi place. Dă Da, mătușa, așa e. Paste, cartofi la cuptor, de asta Răsfeț Mamă, momentan. da, și cartofii la cuptor sunt numărul 1. Așa e. am blocat încă partea aia. Mama, abia aștept să vedem și pe Iorga într-o discuție cu mine. Va urma. Să vedeți ce întrebări o să am pregătite. Da, Ne pregătim împreună cu mâncăruri de mătușă. da, ți-am zis, gătește foarte bine și încă nu a făcut ea tot ce îi duce capul. Eu am văzut, n-am gustat, dar eu ce am văzut mi-a Da. plăcut. Deci ce am văzut acolo mi-a Păi am plăcut. mâncat odată să bubuie stomac cu mine, am mâncat 2 Deci kg nu de știu, are paste. un talent cu mânuțele așa, am văzut cum taie, Da. super. Și am văzut că și zic foarte mulți oameni că uite bă că v-a demonstrat că merge și cu Păi și unghii normal, lungi, cu cuțitul, cu merge. așa. Da. Da. Hai să facem repede un exercițiu de imaginație, da? Da. În care tu ar trebui să o recucerești pe Iorga, Da. Cu profilul tău de dating, Da. o poză și un burger. Ia zi. Și burgerul să fie în poză cum ar veni? Cum vrei tu. Ok, deci E. poza ar fi în felul următor, pe spate sau în Așa. ceva de la țară, Cum ar fi o ce? căpiță de fână, o ceva, înțelegi? Burgerul ăla trebuie să fie cât mai zăbălos, să curgă, să nu-ți dai seama, să zici că am brânză în mână, să nu-ți dai seama ce e. Pentru că ei îi place, după cum am spus, după Așa. cum a spus și dânsa, Da. îi place foarte mult că eu sunt de la țară. Mi s-a spus de mai multe ori. Și burgerul trebuie să fie zăbălos, că nu mă lasă să mănânc puțin. Dacă eu, de exemplu, într-o zi zic că n-am poftă,
De ce n-ai poftă? Că slăbești, că te faci urât, că nu știu ce, trebuie să ai burta mare. Așa îmi spune mereu, trebuie să ai burta cât mai mare, dar știi, tata de la de stă în pat așa și stă pisica, 2 pisici de alea mari. Așa. Trebuie să stea 2 pisici așa pe burtă, să toarcă, să stea. Așa ar vrea. Deci, asta e concluzia mea, să se bată că sunt la țară undeva pe un acoperiș, la betone, la ceva și burgerul să fie cât mai săbălos, cu foarte multă brânză, cu astea. Așa brânză cred îi eu. place. Da, deci dacă ar vedea profilul meu, da. Deci să o consider că Fii atent că îți cucerită. dau șansa să-i faci și un burger astăzi. Da, îi fac cum să nu. Deci mai stăm un pic și ne punem pe treabă, ca Da. să știi. Ei nu-i place așa. Ăla e burgerul cum ar veni pentru mine. Pentru tine. Ei, nu știu, aș face ceva așa cu... Să dă fat așa, să pun lavandă, pac pe burger așa, sau cum să fac? Lavandă? Trufe, Trufe. da, bravo. Trufe. O lavandă așa roz acolo, nu mănânci, o scuipi. Da, să se vadă frumos. Să se vadă frumos acolo pe burger, păi da? Deci designul e schema numărul 1. Da, așa e. Gata. Deci fiți atenți la mine, Adrian Elicopter de luptă se pregătește să-mi facă cel mai tare burger. Imediat. Mâncăm aici și mărim acasă sau? Trebuiau niște mănânci și XL mai mult pentru mâna asta. Fiți atenți că se pregătește, sunteți gata, da? Numărați până la 3 că începe ceva senzațional. Așa, Deci, și fac dublu smash. Eu zic Smash. Smash. Că cine Iau știe. ușor. Da. Iau ușor, da? Începem cu ceva ușor. Începem să facem smash-ul, da? Imediat, mai trebuie să suflu de 2 ori în palmă și gata. Sunt pregătit. Am și mâinile așa într-o parte, știi, nu le-am drepte. Aoleu. Gata. Deci suntem gata. Eu zic Așa. că am căput, da? Da, merge. Fii atent. Deci tu începi acum, Da. carnea. Carnea, unde este carnea? Carnea. Uite-te Carnea acolo este la aici. ceamă, da? Carnea. Mamă, ce smash vine acum, simt. Una, da? Unde e Una. aia de să faci așa? Ia vezi, e acolo, ia. Asta? Aia e, da. Asta e, da? Da. Am pus carnea, da? Și ce înseamnă smash? Adică carnea trebuie să fie apăsată, nu să fie ca chifteaua. Îi dau? Fii atent, e aici, aia. Asta la altă? Asta la altă. Aia. Am mistria din greșeală. Așa, pasă pe ea. Așa. Freacă covorul, te Ați rog eu văzut? mult. Freacă covorul, da? E cam mare? Nu, e bine. Eu zic Și că mai cât apeși timp un să pic. stă? Cât Și timp cu să aia stă? altă, și cu aia altă mai schimbă parte. Eu las mistria, da, încurcasem între ele. Ia vezi. Uite, aici trebuie mai smash. Mamă, dar ce frumos este sucul ăsta aici. Cum miroase? Miroase foarte bine. Acum, dacă nu mi iese, asta e. Chifla, acum, ăsta trebuie să o mai las. mai stai pe la carne că trebuie să o schimbi, ia vezi, da? Te rog eu frumos, dă tot interesul. Îmi dau tot interes, atâta interes am. Mamă! S-au fi făcut? S-a făcut, ia întoarce. Bombă, bravo! Ai văzut? Ce e al tău, n-am ce Și să zic. schemă. Nu prea tare, n-a apăsat prea tare că rămânem fără ea. E făcut aici, pe partea asta? Eu Auzi, după dar ia mintea chifla mea și e pună făcută. pe... Pună chifla, n-ai pus-o un pic la încălzit? Chifla, bravo. Hai, te chifla. rog eu, hai, ia să te văd. Nu trebuia să o tai la jumate? La jumătate e mai puternic? Păi nu, ascultă-mă. Au o pun pe sobă, cum ar veni acum. Cum ar veni, tai-o la jumate și pune acolo. Haide. În interior, cum ar În veni? interior, hai. Da, am înțeles. Tu fă-te că nu mă auzi, Ia. cum ar veni. Dar vezi că Bravo. fac firmituri pe aici. Fac dezastru aici. N-are Mă nimic. scuzați. Super. Vezi cum mănușa aia, Super. să nu... Și acum și așa o leacă vreau. Da, să nu iau foc, nu-i problemă. Gata. Bravo. Carnea aia, o mai ridicăm și noi de acolo să vedem dacă e bine făcută? Cașcaval este făcută, e totul sub control. Mamă. Te rog eu mult. Cașcavalul nu-l pui acum? Să fie ba puțin da. cald? Mai trebuie făcut. Uh, Am făcut-o de sânge. Așa, nu? bombiță, bravo. Asta este, nu o să fiți obligați să mâncați, mănânc eu, din experimentul meu, da? Pe burgerul Cernobâl, de l-am făcut. Și asta se topește? Se topește dacă e ce trebuie acolo. Să nu-l întorci, da? Nu, nu.
Nu. Aha, și burgerul trebuie să mai fac. Aha. Aha. Cu sos, da? Hai să vedem ce faci, hai. Îl fac, ia, stai să pregătești și o de-asta și aici. Bravo, văd că ai prins meserie Da, uite imediat. cum am tăiat să moară, mă, uite și tu. Da, râs Ăla e de sosul burger. casei, pe Sosul care casei. l-ai lăudat tu. Da? Ăsta e? Da. Super. Da. Sosul casei, rețeta noastră. Mult sosul casei. Ia uite cu mâna, da? Ia direct cu mâna aia să vedem. Așa. Ia direct cu mâna, hai. Eu mi-l fac după plăcerea mea, da? Da. După gustul meu. Mamă, dacă te ceapă ai pus de ceapă crocantă, Da. nu pui? Ba da, o să pun, îmi place mult ceapa. Și castraveți murați mulți. Ăla? Ia să vedem. Bravo! Da, e și bine. Nu că te laud, dar să știi, carnea arată excelent. Da? Bravo. Nu cred. Pe cuvântul meu. Nu, mă lauzi. Nu. Nu Chiar cred arată așa foarte ceva. bine. Poftim, ticule. Așa. Mai pui ceva de pe acolo? Da, mai pun. Ceapă de asta crocantă. Pune și niște ceapă crocantă, bravo. O mai Chiar arată bine. crocanțez Arată un foarte pic. Da, bine. dar uite, n-am tăiat Ia eu zi, ăsta varză bine. de alea nu mai pui castraveți ceva? Vărzică, un pic. Un pic de vărzică Un pic de de la noi. vărzică. Da. Și mai pun sos așa, peste. Iorga cealaltă. Du-te n-ai. Bravo, încă puțin Ia. sosul casei. Da. Și ăsta nu l-am tăiat eu bine burgerul. Aici un pic. Mamă, cum arată! Arată, da, să putea și mai bine, uite. Și nu mai știu care e capătul și Care care e vrei fundul. tu, ia. Nu știu care e. Ia să te văd, mănânci? Da, cum să 3, 2, 1 și ia să te văd. Cum e? 10? E bun rău că aveți voi ingrediente bune. Dar ce e al tău, e al tău. Deci Adrian, elicopter de luptă, și-a pus amprenta asupra burgerului nostru. Nota 10 pentru Adrian. Mulțumim tare mult. De și la vă Budeasa, mulțumesc. direct la Da. Constanța. Vă mulțumesc și eu. Dacă dai ingrediente bune, e normal că iese bine. Cu toate că am două mâini stângi. Doamne ajută la toată lumea asta, le zicem. Mulțumim. Merge, dar nu se compară cu al vostru. Lasă că avem timp să mai experimentăm, așa zic. Bă, da, Mulțumim. prostei să mi-l puneți, da? Ți-l punem la Mi-l puneți pachet? și pe ăsta. Deci s-a luat asta la pachet, da? Vă pup, îmi pare rău, n-a ieșit exact cum trebuie, dar e primul burger pe care l-am făcut. Cu toate că gustul e bun, dar v-am spus, sunt ingredientele bune, carnea e bună și n-aveai cum să nu nimerești așa ceva. Și treaba cu mănușa cum e? Ne punem mănușa, dar nu mai faceți figuri, că nu... Da, frate, mor cu asta, că n-are mănuși, și zici că dacă are mănuși nu poate să scarpine. Adică eu dacă vine să mă scarpin, nu mă scarpin, că am mănușa sau te pomeni că o dau jos. Vedeți? Și cu mâinile astea. Păi o mai dau, cine știe, o mai pun înapoi, mai merge, nu mai merge. Bun, Adrian, îți mulțumesc tare mult pentru astăzi. Sper că a fost frumos și pentru tine și sper că ți-a plăcut așa din ce ai gustat pe la noi și că veți mai veni pe la noi, da? Da? Îți mulțumim așa pentru toată răbdarea pe care ai avut-o cu noi și îți mulțumim pentru că ești. Și așteptăm să te vedem acolo pe YouTube, îți ținem pumnii tare, tare, da? Sigur. Mulțumesc Mulțumim. mult. Da, mi-a plăcut foarte mult mâncarea. Mulțumesc frumos pentru invitație și cu siguranță când o să mai trec prin Constanța o să vin pe aici. Te așteptăm ca să și la Urziceni, suntem și la Slobozia, oriunde ai tu drum pe acolo, ușa noastră ți este Cum să deschisă. nu? Să faceți și la Lecliu Gar acolo. La Lecliu Gara? Paca, la Sferbinți ar fi frumos. Să Ei. aibă oamenii pe acolo. N-ar fi... Da, să N-ar fi vedem. rău. Pe unde trec? Eu unde trec în România asta oricum mă uit după ceva de mâncare. Nu e nicio problemă. Și un sătuc mic, 4-5 locuitori. Dacă sunt 4-5 locuitori într-un sat, îi iau la întrebări de ce n-ați făcut și voi să mănânce oamenii ceva. Dă-ne o idee unde să mai venim și noi Da. cu Burger Bear-ul. Deci unde lipsește acolo? Păi burger? haide și la Pitești, că acolo mănâncă lumea. Sunt Fiți sparți. atenți, deci nu se știe niciodată Burger Bear la Pitești, rămâne o idee, ne-a dat Dar ideea, crede-mă vedem că dacă punem suntem în aplicare. sparți. Spuneți voi, suntem sparți. Orice se deschide, năvală, Încercați. pac. Da. Bravo, deci asta e o idee bună pentru noi, mulțumim. Da. Mulțumim tare mult pe data viitoare tuturor și vă mulțumim că ați rămas până la final alături de noi. Aici, Adrian, elicopter de luptă. Pa, pa, vă pup, sănătate multă, Mulțumim. zi frumoasă, seară frumoasă.